Și pe atosul. Hai că vine și rândul tău, ieșit afară. E rândul tău de ieșit afară. Aoleu! Aoleu! Imediat îți dau și ție drum. Să-i pun pe Johnny și pe copii. Da, da, da. Da, da, da. Hai. Hai, hai. Moșu Cocoșu care bea apă. Moșu Băltosul. Hai, Moșu. Iu. Moșu. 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 Hai, Cocoșul meu. Hai, Moșu. Hai, Moșaru. Moșinelu. Moșar. Hai, Cocoș. Hai, Moșul meu. Cocoșul meu.